Salutare tuturor și astăzi ne jucăm Brawl Survival Valiant. Am continuat puțin casa fără să fac videoclip. O să vă arăt puțin, îmi pare rău. Și azi îl avem și de alături pe un prieten de al meu. De ceva? Salutare! Sunt prima dată pe videoclipul lui Paul și chiar am emoții. Sper ca toți care vă uitați la acest videoclip, vă rog din tot sufletul. Ai filmat asta? Da. Ok, hai. În fine, nu contează, deci continuăm așa. Toți Deci, cei uite, care vă uitați. cam atât am construit pe ei și tu zici ce ai de zis. Ok, deci voi uitați-vă acolo până zic eu și toți care vă uitați la acest clip, vă rog frumos. Bă, mi se blochează telefonul. Gata. Poți să dai așa. Nu contează, nu vreau că construim mai bine. Zi în continuare. Ok. Bă, what the fuck, îmi dă rău. Da, că ai călcat podaia, în fine. Și toți cei care vă uitați la Paul, rugăm să dați un subscribe. El chiar muncește și știu De asta. mult, eu muncesc ca să vă uitați voi la canalul meu și să vă placă de mine. Și, Paul, Da. te rog, filmează asta. Pentru că apare în el în video lui, o să-mi facă și o promovare. Da, să nu spui nimic. Da. Follow pe TikTok la RBLXQ Chris, adică Roblox cu Chris. Doar că nu RBLX. Bine, ați prins vă ideea. Și pe YouTube la RBLX _ QU _ C mare CRISS1. Da. Cam atât ai de zis, nu? Sau mai e ceva? Nu, eu o să controlez acum tot, o să-ți fur canalul. Bă, what the... Șnițel de avion? Apropo, la 50 de abonați o să poți să faci live. La 50 de abonați? Da, la 50. Păi bă, da, până acum am 39 de abonați. Mai ai 11. Dacă... Stați că intru și eu. O să intre și el pe mine, să nu vă supărați. O să dau de la să construiești. Bă, scuze. Scuzați-mă și a zis și Cristi. Îmi pare rău pentru ce s-a făcut. Ma, tu ai 3300. De ce nu-ți consum bănuții? De ce să-mi consum bănuții? În fine, după ce construiești și tu casa, o să fac și eu un videoclip, să știi. Doar că pe altă temă, nu pe Bluetooth Survival. Vreau să vă zic că poate într-o zi, când o să facă el un video, poate o să apar și eu. Pe chiar azi. Azi? Ce faci video ăsta, o să fac și eu un video cu el. Ok, deci fraților, ați înțeles voi, după ce terminăm acest video, o să facem pe canalul lui Cristi un videoclip nou. Și o să apar și eu. Da, normal că o să apari. Și gen, nu știu cum să zic, Este puțin. Lasă, acum vreau prima dată să termin casa cu abonații și după aia vreau să-l sun pe Darius ca să fie cel răscas la tine acasă. ok, bun. Trebuia să oprești puțin, să pui pe pauză, că aici sunt chestii personale. Și... Nu contează. Zic că abonații mei nu zice la nimeni nimic. Da, gen... Sper să nu zici nimic la nimeni. Dacă ai zis cineva la ceva, vă strictez. Adică... Se vede pe fansky, nu? Eu sunt fansky de când m-am născut. Adică de când am văzut pe YouTube. Da, în fine, nu contează. Și dacă vreți să vedeți și... Mă, dar tu umpli tot? Poți să pui pe vază. Pe bă. Pe da, dar aici pun flori. Știi? Și aici nu mai încap pe lemne și o să pun mai de ficiu. Ce n-ai să aud?
Da, deci videoclipul în care eu mă joc cu Paul de Drails, puteți să-l găsiți la mine pe canal, o să lase Paul un link în descriere, bine, nu un link, o să vedea numele meu. Și de pe TikTok și de pe așa. Dar tu faci și TikTok? Nici nu știam. Dar puteți să zici cu voce tare că ei nu zic nimic la nimeni, nici măcar la părinți. Bine, Știu cu toții. În fine, nu contează chestiile astea. Mai departe, tu fă video că eu puțin. cu sens opus, în fine. Adică, Detalii. da, adică cu un sens opus mă referam la apă. Da. Că el a zis suc. Apa la sens opus e apa. Pe nu, bă, i-am auzit suc. Așa e. Da, haide, gata. Eu o să mă joc Minecraft până termină el. Cred că stau 2 ore. 100%. Tu cu Darius faceți videoclipuri câte 3-4 ore. Videoclipurile se fac de minim 30 de minute. Da. Da, și tu de 20 de minute? O să încinci ca să contra... Mama mia, Poți să-ți cumperi un pistol care e gen foarte... Da, știu, bă, dar mi-am luat ăsta că ei fug rapid și mă omoară și da. Da. Baba cu lanța asta, nu baba cu lanța, am greșit. Da, cred că ia să puțin. Fraților, cum zice Cristi, cred că sta numai 20 de minute să fac acest video, că după aia facem videoclipul lui. Nu, 20 de... 20 de minute. Am murit la ultima secundă. A apărut că ai supraviețuit. Păi înseamnă că am fost un mare norocos. Eu pot să fac... Da, deci, Daruz, dacă te uiți la acest videoclip la Cristi acasă. Că oricum își dă seama. Da. Deci Daruz o să-ți termin și o poză cum ești cu Daruz. Cum ești cu Cristi, că m-am încurcat cu Darius. Știi cum ne făcea domnul de sport? Da, de ce? Dar de ce? Așa era el. Te-ai jucat cu voi? Da, se juca. Adică era nervos? Ne strâmba nasul. Eee! Scuze, îmi pare rău, ne făcea roșu obrazul. Adică obrazul dacă te lua de... Adică, stai mă. Bă, ce fraier sunt, în fine. Deci, stai că aici, bă, tu continuă videoclipul și, gen, eu pot să fac videoclipuri și cu facecam. Da. O să vă trimit în comentarii canalul O să zic de că YouTube. canalul meu, TikTok și tot așa, în fine, detalii. Mi-a stat inima pe loc și inima mă bate pe... Nu mai este de borda. Câte chile ai? Dar, tu câte chile ai? 40. Să mor tu, 38. Lumea, 46. Bă! Adică, bă, am 40. 40. 2 kg mai mult. Mai țin de când mi-a trimis un videoclip de la... Madalin Cor. Nu, bă, atunci când am vorbit noi. Dar nu vreau să vă zic că e cam rușinos. Adică nu e rușinos, dar nu vreau să vă zic că este numai între noi doi. Îmi pare rău că țin secrete. Dacă era secret, de ce ai mai... Mă, nu mai strânge burta asta, nu ai nevoie. strâng. Da, cum era burta ta? Dacă mă atinge pe cur. Gata, bă, că poate mă lovești acolo unde am căsut cu bicla și... Te strictezi. No, și... M-am zis asta prin difuzor. Da, ba nu, era cealaltă.
Deci, dacă vreți să vedeți videoclipuri cu mine și Paul când ne jucăm de Rails, o să-l învăț acolo. Da, o să vă trimit eu în comentarii canalului cum îl cheamă de YouTube. Adică tu îl scrii că nu. Da. Oh, nu, eu am plecat. Fraților, mai avem încă 10 minute din acest videoclip. Cred că abonații o să fac... Am vrut să râdei că nu intră în casa și m-a omorât. Ia, aproape-te de ei. Nu intră în casa. Aproape-te foarte mult. Aproape-te de ei că nu se de Mami m-a lovit. Vă rog eu să... Cel mai cringe Vreau să vedeți ceva, să n-auziți nimica ce fac eu acum. Ce la tine când erai supărat? Hai, ASMR cu Cristi. Nu mă, trebuie să... Fac o asta, ASMR. Da, el acolo se strictează cu calculatorul că a băut prea multă pălincă. Și vreau să vă zic ceva. Da, mi-am făcut. Bă, ce porcării te joci. Bă, copile. Zic că ești bunic. Ba nu, ești tată bun, minunat, te iubesc. Așa, da. Adică e adevărat. Ba e, fraților, este minunat tatăl meu, nu știu cum să vă zic. What the? Adică e... Zic că ești bunic cum vorbești, mai. Ți-am făcut rău. Da! Ia trebuie să Bă! 1 plus 1. El gato. Oricum nu înțeleg nimic din ce ai scris la franceză. Dar noi sunt caietele Nu mele. să înțeleg. Cred că mi-am dat ceva ce înseamnă PS. Că PIS. La religie. Îi ajutăm prin bunătate, înțelegerea, ajutor. Și să mă cacă în gura lui tata. Adică tu. Bă, tu ai... Deci, Da, noi am vorbit ceva despre matematică. Fraților, vreau să vă zic că fac acoperiș și să termin acest videoclip. Oferirea de sfaturi și învățături. Povarță, îndemnare. Da, deci persoanele care ne sfătuiesc sunt Dumnezeu, Iisus, îngerii și noi. Bravo, copii! Da, eu sunt deși nu ca tine. Pardon. Stai.